Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce mesaje are să-ți transmită tarotul. Ok. Văd aici foarte multă pasiune, foarte multă atracție între tine și o anumită persoană, dar văd și o activitate nouă pe care tu vrei să o faci. Mai văd aici o legătură cu un adolescent sau poate chiar treci printr-o perioadă în care oarecum îți retrăiești tinerețea, sau dacă ești o persoană tânără, văd că vrei foarte mult să te simți bine, vrei să te distrezi, însă văd aici niște cuvinte frumoase de dragoste, cineva care își exprimă dorința față de tine. Poate chiar ai o pasiune față de o anumită persoană, dar în alte cazuri simt aici că este o relație ori la începuturile ei, ori o relație care se bazează foarte mult pe ideea aceasta de a explora tot felul de lucruri împreună, de a face tot felul de activități împreună. Văd o încredere foarte mare pe care o ai în tine în legătură cu o nouă etapă care ți se deschide în fața ta. Dacă ești o persoană singură, văd că în momentul de față studiezi foarte mult tot ce înseamnă dragoste, vrei să încerci lucruri noi, vrei să experimentezi. Dacă e vorba de muncă, aici văd că ești foarte încântat în legătură cu un domeniu. Îți place să faci un anumit lucru și văd că ești dispus să studiezi, ești dispus să faci ca lucrurile să funcționeze. Văd aici o puternică legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător, însă foarte puternic se vede faptul că în următoarea perioadă, foarte rapid, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip, văd o persoană care urmează să ia o decizie foarte importantă în legătură cu tine. Poate e o decizie care are legătură cu un șef sau cu o persoană cu autoritate în viața ta. În alte cazuri văd că ești pregătit aici să mergi pe cont propriu într-o anumită situație. Văd foarte multe conversații pentru tine, văd multe drumuri pe care le faci. În egală măsură văd și foarte multă pasiune într-o relație anume. Se deschide o discuție legată de o nedreptate, legată de un compromis, poate de niște acte. Parcă e o ședință sau e o adunare de oameni în cadrul căreia cineva vrea să își impună punctul de vedere. Pentru că văd aici pe cineva care se simte puțin trădat. Da? Pe de altă parte, vezi că este o perioadă foarte bună pentru tine să încerci să-ți urmărești interesul într-o situație în care te afli. Fie că e vorba de relația cu persoana iubită, fie că e vorba de o relație la modul general din viața ta. Văd în următoarea perioadă foarte multă activitate online sau multe conversații pe care le ai cu o persoană. Faceți niște drumuri împreună, stabiliți ceva anume. Văd niște discuții interminabile aici. Se reia o poveste. Pe de altă parte, văd că urmează o perioadă în care ai multe drumuri de făcut sau o perioadă în care ai niște discuții foarte importante împreună cu persoana iubită, ai niște discuții foarte importante împreună cu o persoană dragă ție. Și văd că aceste vorbe, să știi că te vor ajuta să-ți clarifici ceva anume. Mai ales dacă e vorba de ceva legat de acte, hârtii, documente, ceva legat de o instituție. Mai văd aici o legătură cu o zodie de aer,
Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar ce mai văd aici este faptul că în următoarea perioadă să știi că se ia o decizie foarte importantă. Vezi că poate să fie o decizie într-un moment tensionat sau poate chiar e vorba de o persoană care își pierde entuziasmul în urma acestor discuții. Simt aici foarte multă distracție. Pe de altă parte, simt că o persoană nu este foarte serioasă dintr-un anumit punct de vedere. Da? Ok. Văd pregătire aici pentru o petrecere sau pentru o întâlnire cu cineva. Cineva pregătește ceva. De asemenea, văd că este o perioadă în care îți faci niște strategii pentru o relaxare, pentru o vacanță, pentru un loc anume. Ce mai văd aici este faptul că te afli într-o așteptare sau ai legătură cu o instituție, cu o persoană importantă, cu un șef, de la care aștepți un răspuns. Poate chiar o persoană cu autoritate asupra ta urmează să-ți dea un răspuns, urmează să-ți dea o veste foarte importantă. Doar că momentan văd că așteaptă. Și să știi că această persoană ori îți analizează trecutul în momentul de față, ori e vorba de o persoană care analizează puțin ceea ce s-a întâmplat între voi doi până acum. Parcă cineva analizează un CV, cineva analizează ceva. O regină de cupe și eremitul. O legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion, Pești, dar și cu zodia Fecioară. Ai văzut o persoană care se simte singură, abandonată, cineva care vrea să stea așa mai retras și vrea să analizeze lucrurile, vrea să ia cea mai bună decizie. Bun. În următoarea perioadă, mai văd aici o legătură cu niște zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Și mai văd faptul că urmează să ai niște conversații foarte intense pe internet, la telefon, primești multe e-mail-uri, dar ce este mai important, văd faptul că se încheie o karmă în urma unor discuții. Parcă cineva s-a resemnat aici. Dar văd și un drum, o schimbare, o mutare. Poate un drum scurt pe care îl faci, o călătorie pentru sufletul tău. Și în urma acestei călătorii, ceva se deblochează pentru tine. Nu știu, te întâlnești cu o persoană, ai o discuție, ți-am spus, și se încheie, da? Ceva se finalizează. În sfârșit, se ia o decizie și lucrurile devin liniștite. Dar vreau să văd totuși ce este cu acest 10 de bâte. Mai văd aici un succes, să știi, legat de internet, legat de străinătate. Da, uite, poate să urmeze pentru tine o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe muncă, o perioadă în care ai multe lucruri de făcut, însă aici, dacă este o relație toxică, ți-aș recomanda să nu mai insiști. Uite, o legătură cu zodia Capricorn pentru unii. Ai mult de muncă sau urmează o perioadă în care ai de rezolvat niște probleme importante pentru sufletul tău. Ai văzut o persoană care se simte puțin trădată și din acest motiv se hotărăște să își construiască propriul său imperiu. Foarte interesant. Parcă cineva tot evită aici să acționeze cumva și e de ceva timp această energie, nu e doar acum. Da? Afli o veste că cineva închide ceva anume. Vreau să vedem și un mesaj din partea cărților Oracol pentru tine, să vedem ce mesaje ți se transmit, pentru că sunt foarte curioasă. Da? Vreau să văd în primul rând despre ce e vorba aici cu magicianul.
Numărul 3, 30, important pentru tine. Și îți vorbește despre o persoană ambițioasă, care are experiență, vorbește despre o persoană care își dorește să trăiască la maxim tot ce ține de sexualitate, cineva care de asemenea știe foarte bine să vândă, știe foarte bine să cumpere. Pe de altă parte, văd faptul că îți dorești foarte mult o carieră matură, îți dorești foarte multă susținere, da? Dar în unele cazuri parcă e vorba de o relație de triunghi amoros. Foarte puternic simt acest lucru. Se deschide o perioadă destul de intensă pentru tine. Hai să vedem ce e cu Împăratul. Aici avem următoarele numere. 1, 7, 8, 17. Împăratul acesta vrea o transformare, vrea o schimbare, vrea o renaștere, vrea o mutare, vrea o renovare. De asemenea, văd aici o discuție legată de un proiect sau legată de o sarcină, da? Legată de o zi de naștere, de o zi importantă. Și mai vreau un ultim mesaj pentru tine. Vreau să văd ce anume reprezintă lumea aici. Simt să-ți transmit că e vorba de faptul că în sfârșit a sosit timpul. Iar numerele importante pentru tine sunt 1, 9, 10. Vorbește despre poate chiar o relație care să dureze pe un termen lung și foarte lung. Vorbește de o persoană care este de neoprit sau o relație pe care nu poate să o oprească nimeni. Și vorbește despre ideea aceasta de a trece testul timpului sau testul unei așteptări aici foarte, foarte intens. Poate ai legătură cu o persoană care este foarte dornică să experimenteze viața. Hai să vedem și despre ce este vorba în final cu acest 10 de bâte. Mesajul cu numărul 1, dar mai văd aici foarte puternic numărul 9 din nou. Este un călăreț care îți spune despre mesaje, călătorii, un vizitator nou, o livrare, da, de ce nu? Și de asemenea văd foarte mult progres aici. Poate chiar, cine știe, te concentrezi foarte mult pe viața ta, pe a deveni, știu eu, mai bun față de cum ești. Dar aici totuși apare o a treia persoană, da? Îmi spune faptul că această relație, da, te va face să lucrezi destul de mult, pentru că va mai apărea cineva sau poate este încă cineva. Poate apare cineva în viața ta, în viața celelalte persoane, însă în egală măsură, dacă e vorba de muncă, văd aici o concurență, deci mai este cineva sau mai sunt persoane care vor, da, același lucru ca și tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine la o altă citire. Să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.